Să uită ca după lucru. Ia uita, taie! Să uită ca după lucru. Uita, taie! Putul în gură să-i fut. Dar dușmani, Cu lopata le dau! după dușmani mi-ar pune Să treci, să treci! Arcula! De acela mulți ani șmecher cu tine. Asta e 2021 la mulți ani la tataie! la căpăcană. Dar Dumnezeu ca mult sfânt. Da, băi, ziua lui, bă! Ce urare i-a zis? Ce urare ți-ai zis, tata! Și iau trăbit. Iau trăbit. Tata, stai pe 2021. Dușmanii cu dușmania, dar Ionel cu omenia. Pentru că ești mereu, auzi? Dușmanii mă duc, dușmănește, nevestica te iubește. Ia-uite-mă ce este aici, ia-uite! Ia-uite! Ia-uite-mă, Masterchef, Masterchef! Ia-uite! Bam, bam, bam! Bagă butonare! Am și o rugăminte. Am și o original aici lângă mine, maestru Nelu Bucur. Ține telefonul, nu Am și o strofă pentru domnul Marius. Hai, Neluțule, mândui. Iau ce spune și Neluță Bucur. Mariusică, auzi-o. Zumbiță mărăcine, dușmane lumea pe mine, vede că trăiesc mai bine, vede că trăiesc mai bine. Lasă, lasă să trăiesc. Asta e pentru femeia mea, mă. Eugenia, băi! Ne? Cine intră în casa mea are chiubeche. Ăsta e netul, nu? Adriana, nucle! Nucle, Nemo! N-am avut, n-am avut. Tu s-a sparit! De la nimeni n-am cerut și-am Așuna Arasel! că la mijlocul vieții mele făcui casă și avere pe pofta inimii mele. Măi, mă, adevărat? Făcui casă fără bani. Nu pot trăi de dușmani, nu pot trăi de dușmani. Măi, mă. Și apoi am trăzis că nu mai fac bine la omul sărat. Că dacă bine am făcut, nu mai rău, am auzit. Vine Țanca Uraganul acum peste noi. Am trăzis că nu mai fac bine la omul sărat. Pune Red Bull, vezi că e după ușă. Dacă bine am făcut, Zi lui mama, bă! nu mai rău, am auzit. După televizor. Și apoi Bine, taică! Dai că e fără Red Bull. Merge fără Red Bull! Pentru toți nepoții mei! Pentru toate neamurile! E fără aterizant, tatai! Salut-o pe Caterina, ți-a zis la mulți ani ai Ionele și multă sănătate. Sănătate, Caterina, o să vii acasă! Și mâna dacă ar putea să spună dita de mă. E prietena lui Caterina. E cu mine. Da, Ionele a zis. Ești live. Te mai... Aici la prietena la Galați. Domnul Marius. E dai cu mare, cu neamul. Ești live și pe să nu cazi. Ia-ți convine. Convine convintirea asta frumoasă pentru toți invitații ăștia frumoși. Aici la domnul Marius. La mulți care am făcut bine, asta-i lăsat fără zile.
Costi, văd, de la Viena, cumnatul meu, cel mai cumnat aștept. Mulțumesc, Violeta, te pup. La fel și ție. Te pup. Bice, bă. La mulți ani, pe 2021! Au, au! Și mânata ar putea să spună. Bă, veniți pe la mine să mai mâncați o pastramă, băi! Să mâncați o pastramă de-aia bună, făcută de Ion Șmecherul! Ion Bosch! Ion Șmecherul! Astăzi cupă ruperul Ia uite bătrânul Doine aici! o mostață negrișoară și cu părul de pistoare. Cel mai tare bucătar! Scarlatescu, Scarlatescu, ăsta-i Scarlatescu! Asta este din aminte frumoasă. S-a fost viața mea. Adu o față O mie! pare rău că trăiesc. Aceea e pe buget de sport, aceea mai bate Asta este din aminte frumoasă. S-a fost viața mea. O pare rău că trăiesc. Mai de tine viața mea. Da, mă, ce cu face, tata! Nu mai zi. Acum le fac, calde! Rei nu mai e! Ia-ți cu mine. Stau și văd cum mi se duc zilele din viața mea, dar niciuna dintre ele nu seamănă cu mama omor. Pe o canapă la poartă mă gândesc la viața mea. Hai, Ecaterina, la pastramă! Astăzi Hai la pastramă, Ecaterina! Asta este din aminte frumoasă. A fost viața mea. Nu pare rău că trăiesc. Pentru cel mai drăguț! Viața mea, mă. Oare ne lăsăm? Vă pupăm, revenim mai târziu.